Cei de la PDL au început o campanie de presă murdară și vă spun că o să dea socoteală. Silence! I kill you! O să-l acționez în judecată. I kill you! Și o să-l dau în judecată și ca instituție și o să-l dau în judecată și nume personal. I kill you! Dar vreau să vă spun că am vorbit azi de dimineață cu avocații, o să le fac plângere penală pentru denunțuri calomnioase și vor plăti pentru aceste lucruri. O să-i cerem despăgubiri și să o acționăm în judecată. Am acționat în judecată pe un așa zis ziarist, eu nu știu, nu cred că poate să fie coleg cu dumneavoastră, domnul Andrei Vocilă. Stop touching me! Va răspunde penal pentru această treabă și îi vor cere despăgubiri, deja sunt în legătură cu avocatul.